Salut! Astăzi am găsit ceva mai special pentru cei mai în vârstă. Nu era vestitul tranzistor, da, radio, doar că ăsta e mai evoluat, să zicem așa. Cred că ăsta vine cu acumulator, da, interschimbabil și încărcare USB Type-C, da? Vine și cu un cablu mic, da? Are și un acumulator aici, care în caz de problemă poți să-l schimbi, da, ok. Da. E micuț, în caz de ai rămas fără curent, te scoate din belea. Hai să vedem cum se aude. Pentru noi te ascultăm cu drag. Are un Pentru copii. LED aici, scală, clasic cu buton, 3 lungimi de undă AM/FM, SV, antenă, ieșire de căști. Ce să zic? Interesant.